seara! 5 o'clock tea. Asta înseamnă pe românește ceaiul de la ora 5. Este ora la care doamna Lila primește vizite. Invariabil, după amiaza doamnelor, începe cu un tet-a-tet între gazdă și prietena ei cea mai bună, Nina. Tu zici că ea ieșea din blocul în care locuiește el? Da, dragă, cum mă vezi și cum te văd. Doamne, eu nu pot să cred așa ceva. Parol. Nu, stai puțin, fă-mă să înțeleg. Ei nu fac parte din partide politice diferite? Ei și ce? Dragostea e oarbă. Fugi de aici, soro. Măcar daltonistă tot e. Cine? Ei, cine? Dragostea nu distinge culorile politice. După ce termină de apreciat clasa politică, trec la vedetele din showbiz, mai ales că își face apariția și Lia, o farmacistă cu veleități de prezentatoare de televiziune. Bună, fetelor! Pe cine mai bârfiți? Bună, Cine, noi? Mai bine ne spui tu ceva. Răduleasca se întoarce din exil. Haide că asta e veche, altceva, noutăți. Mihai Trăistariu s-a apucat de cântat. De mult! Să vă spun eu, s-a apucat și de jurizat, dar știți, numai pe la festivalurile pentru copii. De fapt, la toate festivalurile, aproape toate festivalurile pentru copii. Cu asta am mai crescut în ochii mei. Mititelu, ce bine îmi pare, o să ia și el 2-3 centimetri în înălțime. Știi ceva? N-avem timp de glume din astea răsuflate. Zi și tu ceva cald acolo. Fetelor, să vă spun, am inventat un ceai minunat, senzațional. Crezi că ne interesează farmaciile tale? O să vă intereseze atunci când o să vedeți ce calități are acest ceai, de fapt. Ce calități are acest ceai? Hai, nu ne mai fierbe așa ca pe ceai. L-am inventat pentru colegii din televiziune ca să le stimuleze puțin imaginația. Colegii din televiziune. Eu credeam că tu ești colegă cu farmaciștii, dragă. Nina, n-are importanță cu cine e colegă. Hai să bem ceai și să vedem ce efecte, ce calități are. Poftim. Pe mine mă cheamă Paul, dar de bon ton e să te strige... Paul! Yes? Te rog frumos, dragă, ne faci și nouă un ceai? Sigur. Și yes. Era să uit. Este ora la care trebuie să apară și domnișoara Tina. Bună, fetelor! Ea a atins visul oricărei tinere fete. Prezintă meteo. Doamna Lila o urăște pentru fiecare an pe care îl are mai puțin decât ea. Ce faceți? Iar vorbiți fără mine? Nu, dragă, te așteptam. Nu. Stai puțin. Tu ai început iarăși să te trezești de vreme? Da. Ți-am spus să renunți la emisiunea aia matinală. Crede-mă, nu-ți faci decât un deserviciu. Ai să-ți ruinezi sănătatea, să știi că a început să se vadă. Măcar eu nu ruinez, bărbați. Ce vrei să zici, Fetelor. dragă? Gata. Tina, hai să spun ceva. Lia ne-a pregătit un ceai special. Un ceai pe care îl folosesc ăia din televiziune să-și imagineze diferite spectacole. Hai să gustăm, să vedem și noi ce... Miroase bine, eu sunt curioasă ce gust are. Da, chiar sunt curioasă. E bun. Să știi că nici mie nu prea place. Și Nu e bun. nu-mi imaginez nimic. Ce? Hai să încercăm. Eu mi-aș dori să o aud pe Dida Drăgan cântând. Dar nu singură, cu Bodo. Adeste fideles leti triunfantes venite, venite in Betlem.
are efect? Mă bucur. Da. Lia, dragă, probabil că ai nimerit ceaiul ăsta din greșeală. Draga mea, în profesia de farmacist nu se admit greșeli. Poate pe acolo, pe la voi, pe la televiziune, să se mai admită câte o greșeală pe aici, pe acolo, cine știe. Asta s-o crezi tu. Telespectatorul te taxează. Dacă greșești, audiența scade. Înțelegi la ce se referă, nu? Nu, dragă, nu înțeleg. Explică-i, Nina, că nu înțelege. Dacă inviți în emisiune bărbați frumoși, deștepți, distinși, audiența crește. Și normal. Distinto. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita, ti darò. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita, ti darò. Pregherò per te, che hai la notte nel cuore, e se tu non vorrai, crederai. Pregherò per te, che hai la notte nel cuore, e se tu non vorrai, crederai. Io che si avvera in questo istante per me, che non amo che te. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente da domani si vedrà e sarà, sarà quel che sarà. Che sarà, che sarà, che sarà. Che sarà della mia vita, chi lo sa. Soprattutto forse niente da domani si vedrà e sarà, sarà quel che sarà. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. Prendo il treno e vengo da te. Cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, l'ora il giorno, l'ora in cui forse tu mi bacerai. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, l'ora il giorno, l'ora in cui forse tu mi bacerai. Oh,
Minunat! Minunat, fetelor! Ce e așa de minunat, dragă? Muzica! Credeam că te referi la băieții ăștia 4. Ei, dar ce? De când mă uit eu așa insistent după bărbați? De când mă uit eu așa insistent după bărbați? De când te știm, dragă. Știi ceva? Mă bucur că se mai uită încă și ei după mine. Fetelor, când vă luați voi la ceartă, uitați până și de sărbători. Nici nu știți ce cântece de Crăciun au băieții ăia de la Distinto. Moș Crăciun cu plete d'albe a sosit de prin amet și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, din bătrâni se povestește că-n toți anii negreșit Moș Crăciun pribeac sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun. Colindă, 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 iată vin colindători, zorile stalbe, noaptea pe la cântători. Colindă, colindă, și ei vin mereu, mereu, zorile stalbe și ne aduc pe Dumnezeu. Colindă, colindă, Dumnezeu adevărat, zorile stalbe, soare în raze luminat. Din an în an sosesc mereu la geam cu Moș Ajun. E cer cumplit, e drumul greu, dar e obicei străbun. A fost de moș și gând în cor, colindul sfânt și bun. Tot moș era și-n vremea lor, bătrânul Moș Crăciun. Tot moș era și-n vremea lor, bătrânul Moș Crăciun. E sărbătoare și e joc în casa ta acum. Nu-i nicio casă fără foc de ziua lui Crăciun. Și acum te las, fi sănătos și vesel de Crăciun. Dar nu uita când ești voios, române să fii bun. Dar nu uita când ești voios, române să fii bun. Fetelor, hai să încercăm acum în preajma sărbătorilor să fim și noi puțin mai bune. Da, chiar, să fim mai bune. Știți ce m-am gândit? Să vă servesc cu niște șerbet. I-a adus de mine de la Agapia, de la Măicuțe. Ha! Acolo unde te duci tu să-ți mai ierte din păcate? Ei, ce să-ți spun că tu nu ai avea? Nu, eu nu am atât timp la dispoziție ca și tine să le fac. Scumpo, crede-mă că n-ai nevoie de timp, ești expertă. Exagerezi și știi bine asta. Ți-aduce aminte de întâlnirea cu... Doamnelor, mă scuzați, șerbet de trandafiri. Să vedeți ce bun este. Șerbet? V-am spus, este foarte bun, aromat. Ador șerbeltul. Ce idee bună am avut.
E foarte parfumat. Și foarte dulce. Îmi aduce aminte de o melodie. Ce melodie? O melodie cântată de o prietenă de-a mea. Ce prietenă? Ce mai ai și alte prietene în afară de noi? Da, bineînțeles. Pe Ana Maria Ferenc.